Ce se întâmplă când copilul tău începe să șuiere ca un ceainic vechi? Ei bine, acest sunet enervant poate fi o bronșiolită sau wheezing recurent. Iar în acest video îți voi da câteva sfaturi despre cum poți să previi infecțiile respiratorii la copii, mai ales în sezonul rece atunci când reintră în colectivități. Sunt Cezar, un medic nonconformist, pasionat de remedii și terapii naturale, iar prin acest material informativ realizat cu sprijinul SaltMed, te ajut să-ți iei sănătatea ta și a copilului tău în proprii plămâni. Bronșiolita și wheezing-ul recurent, cu numele mai vechi de bronșita asmatiformă, sunt denumirile aceleiași afecțiuni ale căilor respiratorii inferioare, iar diagnosticul se pune în funcție de vârstă. Pentru copilul de până la 2 ani bronșiolită, iar peste 2 ani wheezing recurent. Ele apar în special din cauza hiperreactivității bronșice, o condiție în care căile respiratorii devin excesiv de sensibile la diferiți stimuli, ceea ce cauzează o constricție exagerată care poate duce la simptome precum tuse, wheezing, adică șuierat, senzație de strângere în piept și dificultăți de respirație. Hiperreactivitatea bronșică este adesea asociată cu astmul, dar poate apărea și în alte situații precum infecțiile frecvente sau alergii. Mucoasa este un țesut care căptușește căile aeriene de la nas până la bronhii și produce mucus, un lichid viscos care are rolul să umezească și să regleze temperatura aerului pe care îl respirăm și să captureze particulele străine precum praf sau microbi, ca un fel de Spider-Man ce capturează răufăcătorii în plasa sa. Gândește-te la plămâni ca la un oraș în care grupuri de oameni civilizați, în cazul nostru particulele de aer, sunt lăsate să intre și să iasă fără probleme. Străzile sunt deschise, iar forțele de ordine, adică imunoglobulinele A, patrulează de colo-colo fără prea multe bătăi de cap. Dar când intră mai mulți indivizi turbulenți, ăștia sunt virusii, iar forțele de ordine nu sunt bine antrenate, ce crezi că se întâmplă? Încet, încet acaparează străzile și încep să facă stricăciuni. Dacă există resurse suficiente și autoritățile răspund prompt, inamicii sunt anihilați. Dar dacă au fost luate prin surprindere, situația se agravează. Spider-Man vine și aruncă peste tot cu plase de mucus, intervin și tunurile cu apă, străzile se blochează și, în fine, filmul poate continua în mai multe episoade sau sezoane. Acest film se întâmplă și în plămâni. Când se răcește aerul, se produce vazoconstricție și scade fluxul de sânge la nivelul mucoaselor, ceea ce creează un teren liber pentru viruși care se pot multiplica nestingheriți. După o perioadă de latență, când organismul începe să-și dea seama că a fost invadat, se declanșează inflamația căilor aeriene și vazodilatație. Mucoasele se înroșesc, se edemațiază și se produc secreții prin care se încearcă îndepărtarea intrușilor. Cu cât răcelele sunt mai frecvente, apare o anumită hiperreactivitate, adică organismul începe să răspundă din ce în ce mai agresiv, dar ineficient la noile interacțiuni cu virus sau alergeni. E ca și cum forțele de ordine, epuizate de atâtea conflicte, nu mai pot acționa cu calm, ci extrem de violent, provocând distrugeri în propriul oraș. Odată cu reîntoarcerea în comunitate și la începutul sezonului rece, se amplifică riscul infecțiilor respiratorii la copii. Clasele aglomerate și poate insuficient aerisite cauzează creșterea concentrației microbilor din aer, dar nu toți copiii sunt la fel. Unii se îmbolnăvesc mai ușor, iar alții sunt mai rezistenți. Cine face diferența dacă microbul este același? Gradul de dezvoltare a mucoasei, nivelul de imunoglobuline A și sănătatea generală a organismului și sistemului imunitar. Omul gospodar știe că iarna nu-i ca vara și în consecință își face sanie din timp. De aceea este bine să adoptăm măsuri preventive cât mai devreme, iar în continuare îți voi arăta câteva soluții în acest sens. De fiecare dată când aflu de cazul unui copil care este foarte bolnăvicios și răcește des, mă întreb cum se simte mama și care este atmosfera din familie. Jacques Martel, autorul lucrării Cauzele emoționale ale bolilor, sugerează că în cazul infecțiilor respiratorii frecvente la copii, ar putea exista sentimente de nesiguranță, anxietate sau stres în mediul familial și se știe deja că asta afectează imunitatea. Astfel, primul meu sfat este crearea unui mediu familial liniștit, fără conflicte și în care copilul să se simtă confortabil. Dar bineînțeles că asta nu este totul, deoarece există mult mai mulți factori implicați. Lipsa de somn, deshidratarea, alimentația dezechilibrată, lipsa de vitamina D, pentru că se știe, unde nu intră soarele pe geam, intră doctorul pe ușă. Recomand copiilor să stea cât mai mult pe afară, la aer și la lumină naturală, iar spațiile în care își desfășoară activitatea să fie bine ventilate și cu umiditate potrivită.
Consumul suficient de apă este necesar menținerii hidratării mucoaselor, iar o alimentație bogată în fructe, legume, proteine și grăsimi sănătoase, murături naturale care să conțină și probiotice, toate acestea ajută la întărirea sistemului imunitar. De asemenea, trebuie evitat pe cât posibil consumul de zahăr, prăjeli și alimente procesate, care afectează microbiomul și scad imunitatea. Mucoasa respiratorie se întărește cel mai mult atunci când este pusă la treabă, adică atunci când prin plămâni circulă un volum crescut de aer. Cu alte cuvinte, când facem sport sau exerciții de respirație. De asemenea, atât în scop preventiv, dar și terapeutic, îți recomand cu căldură salinoterapia, adică inhalarea de particule de sare. Odată ajunsă pe mucoasa respiratorie, sarea absorbe apa printr-un simplu proces osmotic, ce are efect scăderea edemului și implicit creșterea diametrului căilor aeriene. De asemenea, mărește fluxul de sânge de la nivelul mucoaselor, care astfel se dezvoltă. Forțele imunitare sunt antrenate, iar sistemul respirator este mai bine protejat. Terapia clasică cu aerosol salin este o metodă recunoscută pentru eficiența sa în prevenția și tratamentul anumitor afecțiuni respiratorii la copii. Studiile au demonstrat că, în urma tratamentului cu sare, scade sensibilitatea la alergeni și crește imunitatea locală față de infecțiile virale și bacteriene, iar respirația devine mult mai ușoară. Scade astfel și rata de apariție a noi episoade de bronșiolită și wheezing, care, dacă nu sunt prevenite eficient, cresc riscul dezvoltării astmului bronșic atunci când copiii cresc. Vreau să-ți prezint în continuare un produs inovator, un inhalator de sare, care se bazează pe o tehnologie dezvoltată de un inventator român, inginerul Constantin Pascu, premiat cu argint la Salonul Internațional al Invențiilor de la Geneva în anul 2002. Terapia cu inhalatorul SaltMed cu sare uscată este mult mai eficientă decât administrarea de soluție hipertonă salină din mai multe motive. Particulele foarte mici de sare uscată, capabile să ajungă la nivel alveolar, exercită mai eficient mecanismul osmotic, adică atrag mai bine apa din celulele edemațiate decât soluția hipertonă, care conține deja 97% apă și care din acest motiv nu poate fi administrată pentru perioade lungi de timp, deoarece ar fi introdusă prea multă apă în plămâni. Spre deosebire de soluția hipertonă, inhalatorul SaltMed poate fi utilizat timp îndelungat, ceea ce reprezintă un avantaj semnificativ pentru pacienții care necesită tratament prelungit pentru a dezintegra, pas cu pas, dopurile de secreții formate în căile aeriene mici. Terapia se poate administra copilului mic în timp ce doarme, iar pentru copiii de peste 4 ani în timp ce fac anumite activități statice. Citesc, desenează sau se uită la televizor. Pentru copiii cu bronșiolită și wheezing recurent, terapia este recomandată pe toată perioada sezonului rece, mai ales atunci când sunt în colectivitate. În prima lună, aproximativ 2 ore zilnic, după care se poate reduce la 1 oră pe zi. Pentru copiii cu alergii respiratorii, terapia trebuie continuată și în perioada mai-iunie. De regulă, după 2-3 sezoane de utilizare, simptomele alergice dispar și terapia nu mai este necesară. Nu există risc de supradozare și nu există interacțiuni cu alte medicamente, terapia putând fi practicată concomitent cu alte terapii prescrise de medic. Și încă o veste bună, inhalatorul SaltMed poate fi decontat de CNAS pentru copiii cu vârstă de până la 5 ani cu diagnostic de bronșiolită sau bronșită asmatiformă. Dacă ai folosit deja acest produs, te rog să-mi scrii mai jos în comentarii care sunt efectele obținute. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de remedii și terapii naturale. Și dacă ți-au fost de folos aceste informații, transmite-le mai departe celor care au nevoie de ele. Îți mulțumesc pentru atenție și îți recomand în continuare să urmărești și clipul cu exercițiile de respirație. Fă-le împreună cu copilul tău pentru ca să deprindă de mic obiceiuri sănătoase.